Dorința oamenilor de a afla ceea ce le rezervă viitorul s-a manifestat fără întrerupere încă din zorii istoriei. De la oracolele egiptene, la cele grecești și apoi romane, la profeții orientali și cei din Europa medievală, totul culminând cu versetele lui Nostradamus și până la persoanele cu abilități extrasenzoriale din zilele noastre, arta prezicerii viitorului a îmbrăcat forma unei veritabile obsesii a umanității. Și totuși, în plin secol 20, într-o epocă a științei, în care superstițiile și ocultismul nu își mai găseau locul, un om șoca o lume întreagă prin prezicerile sale. Numele său era Edgar Cayce. Cayce s-a născut în martie 1877 într-o familie de fermieri săraci din statul Kentucky și până la vârsta de 7 ani nimic nu anunța capacitățile sale ieșite din comun. Abia după această vârstă, copilul începe să le povestească părinților săi despre viziunile ciudate pe care le avea și despre capacitatea sa de a intra în legătură cu persoane decedate de curând. Însă nimeni nu îi dă atenție, iar părinții, preocupați mai mult de starea financiară precară a familiei, îl sfătuiesc pe acesta să citească Biblia, lucru pe care Edgar îl va face pe tot restul vieții. În fapt, viitorul prezicător declara în repetate rânduri că obișnuia să citească Noul și Vechiul Testament o dată pe an. Lipsa banilor îl oprește pe Cayce din studii, după numai 8 clase, studii considerate suficiente pentru copiii familiilor de fermieri și muncitori de la sfârșitul secolului XIX. El se angajează într-o librărie de carte, acolo unde încerca să procure mijloace materiale necesare pentru întreținerea propriei familii. Edgar nu mai pomenea despre viziunile din copilărie și totul curgea spre o existență banală, în care singurul scop erau banii și subzistența. Avea să vină însă momentul adevărului, atunci când, la vârsta de 23 de ani, tânărul american, acum un comis voiajor, își pierde vocea din cauza unei misterioase crize de laringită. Nevoit să renunțe la serviciu din cauza afecțiunii care refuzase să treacă după mai multe luni de suferință, Cayce acceptă intervenția unui medic ambulant, ale cărui tratamente se bazau pe hipnoză. Ceea ce a urmat avea să îi șocheze pe martorii evenimentului. Nu numai că tânărul vorbea normal în timpul stării de transă, dar și-a prezis singur tratamentul, acela de a crește presiunea sanguină din zona gâtului. Și mai mult, s-a autovindecat în văzul la zeci de persoane, după ce și-a concentrat nivelul sanguin din laringe, până când pielea căpătase, conform martorilor, culoare roșu aprins. Știrea a făcut înconjurul țării și marile ziare ale vremii publicau informația pe prima pagină a edițiilor. Edgar Cayce devenise peste noapte un vizionar și un vindecător cu puteri miraculoase. Tânărul era acum asaltat de scrisori și vizite neanunțate ale oamenilor care vroiau să afle numerele câștigătoare de la loterie, locurile în care pot săpa după comori sau câștigătorii curselor de cai. Mai mult, un influent proprietar al unei plantații de bumbac i-a oferit lui Cayce o sumă imensă, pentru acea vreme, $100 pe zi, pentru a prezice cotațiile bursiere de la piața bumbacului. Hărțuit în permanență, Edgar Cayce îi refuza pe toți, deși posibilitățile sale financiare rămăseseră la fel de restrânse, anunțând că nu îi va ajuta decât pe bolnavi și pe cei cu probleme reale. Începea astfel unul dintre cele mai misterioase și mai neînțelese fenomene înregistrate în secolul 20. Fostul fermier intra în transă, ceea ce avea să-i aducă și numele de profetul adormit, și prezicea tratamente celor care sufereau de boli grave, boli în fața cărora medicii se dăduseră de cele mai multe ori bătuți. Ajutat de o dactilografă,
Caius dicta în timpul hipnozei autoinduse remediile care puteau duce la înfrângerea bolilor. Și nu numai că tratamentele sale funcționau, dar, spre surprinderea medicilor, acestea erau în proporție de 90% naturiste. Nu mai puțin de 14.000 ale rețetelor prescrise de Edgar au fost păstrate și se află și astăzi la centrul Edgar Cayce din Virginia, deși se pare că aproape 7-8 mii de manuscrise au dispărut fără urmă. Incapabil să refuze oamenii care îi cereau ajutorul în probleme grave, Cayce, care în 1925 se mutase în statul american Virginia, intra în transă de 8 ori pe zi, lucru ce îi afecta vizibil sănătatea. El își salvează chiar și soția, identificată de medici cu o formă avansată de cancer, boală care în concepția acestora nu mai putea fi tratată. Și cu toate acestea, în ciuda zvonurilor, Edgar Cayce nu accepta nicio formă de plată de la pacienții săi, cu excepția unor mici donații care să îi permită subzistența alături de familia sa. Dacă nimeni nu putea oferi o explicație pentru tratamentele acordate de vizionarul american, puținele preziceri pe care acesta le-a făcut în legătură cu viitorul au fost de-a dreptul șocante. Astfel, Cayce prezicea începerea celui de-al doilea război mondial, ascensiunea lui Hitler, căderea comunismului, asasinarea președintelui Kennedy, independența Indiei și apariția statului Israel pe harta lumii, evenimente confirmate de trecerea timpului, dar și întâmplări care merg mult mai departe în timp. Edgar Cayce anunța producerea în viitor a unui puternic cutremur care va duce la scufundarea întregului stat California sub apele oceanului. De asemenea, vizionarul prezicea apariția unor cataclisme care vor modifica radical harta lumii, precum și izbucnirea unui al treilea război mondial, care ar urma să pornească din Orientul Mijlociu. De menționa că toate aceste preziceri au avut loc între anii 1925 și 1945. Dar ceea ce a șocat cel mai mult au fost informațiile lui Cayce despre trecutul omenirii. Conform acestuia, marile civilizații din Egiptul Antic și America de Sud au apărut ca urmare a migrației locuitorilor Atlantidei din fosta cetate distrusă în urma unui cataclism natural. Edgar Cayce afirma la începutul secolului că adevărata vechime a piramidelor este de 10.500 de ani, la fel ca și misteriosul oraș Tihuanaco sau Tiwanaku din Bolivia. Mai mult, profetul modern declara că numele artizanului marilor piramide din Egipt se numea Ra și că pe lângă uriașele construcții din platoul Giza, acesta ridicase și Sfinxul cu rolul de a proteja o încăpere subterană, numită și Camera Arhivelor, în care ultimii atlanți depozitaseră înscrisuri referitoare la tehnologia de care dispuneau. Mai mult, Cayce prezicea că la finalul anilor 1960 și începutul lui 1970, ruinele Atlantidei aveau să fie descoperite în apropiere de Bahamas. Ca o coincidență, în 1968, scafandrii americani identificau, la o distanță de câțiva kilometri de tărâmul insulelor din arhipelagul Bahamas, formațiuni de roci, asemănătoare unor ziduri rectangulare, create în mod sigur de o civilizație dispărută. Construcțiile subacvatice au fost denumite Drumul Bimini, după numele insulei lângă care au fost descoperite, și se întind pe mai bine de 3 kilometri. Nici până astăzi, arheologii și oamenii de știință nu au ajuns la un acord cu privire la originile formațiunilor de roci, la vechimea acestora și a presupușilor lor arhitecți. În ceea ce privește vechimea piramidelor egiptene, dacă la vremea sa Cayce era luat în râs pentru previziunile pe care le făcuse pe marginea acestora, astăzi
tot mai mulți arheologi înclină să îi dea dreptate. Poate cel mai aprig dintre acestea, belgianul Robert Boual, susține că atât vârsta Sfinxului, cât și cea a piramidelor este cea indicată de vizionarul american, aducând în favoarea teoriei sale mai multe argumente. Duval susține că evidența eroziune verticală a Sfinxului nu poate fi cauzată decât de ploi abundente, o acțiune a vântului ducând, inevitabil, la o eroziune a calcarului pe orizontală. Iar ultima dată la care ploile erau atât de puternice încât să erodeze o statuie de dimensiunile Sfinxului nu a existat mai devreme de acum 10.500 de ani. De asemenea, poziția piramidelor din Giza se suprapune perfect pe cele 3 stele din centura constelației Orion, așa cum arătau acestea în urmă cu 10.500 de ani. Ultima și cea mai disputată previziune a lui Edgar Cayce este cea privitoare la camera subterană aflată între labele din fața ale Sfinxului. Testele sonice, efectuate asupra calcarului din sol, au confirmat că în zona indicată de american există mai multe goluri legate între ele prin posibile tuneluri, dar nu au putut aprecia dacă acestea sunt formațiuni naturale sau au fost create în urma activității oamenilor. Autoritățile egiptene au interzis însă orice săpături în zonă datorită fragilității Sfinxului și a pericolului distrugerii acestuia. La 1 ianuarie 1945, Cayce făcea o ultimă declarație, cea prin care își anunța moartea. 2 zile mai târziu, profetul adormit se stingea din viață, lansând în urma sa zeci de volume cu însemnări și previziuni pe care le realizase în timpul vieții. Nici până astăzi, specialiștii nu au putut explica natura transelor și a viziunilor lui Edgar Cayce. Dată fiind natura tratamentelor și a profețiilor sale, multe dintre ele confirmate de timp, americanul este considerat astăzi un drept urmaș al lui Nostradamus. Una dintre ideile predilecte ale lui Cayce a fost cea a reîncarnării. Conform acestuia, sufletele oamenilor trec printr-o perioadă de tranziție înainte de a se întrupa la diferite intervale de timp. Poate cea mai controversată viziune a sa este cea legată de Isus, pe care americanul l-a văzut ca pe o reîncarnare a Atlantului Amilius, primul legiuitor divin din istorie, a lui Adam, primul om, a lui Melchisedec și a lui Enoch, bunicul lui Noe. O altă previziune luată în râs de contemporanii săi a fost cea legată de hibrizii oameni-animal, care au fost creați de atlanți, întâmplare care urma să se rea și în viitor. Autoritățile britanice și-au dat acordul pentru ca oamenii de știință să continue cercetările asupra hibrizilor creați din ovule de vacă, golite de informație genetică și ADN uman, după ce primele teste arătaseră că aceștia pot supraviețui. În starea normală de conștiință, Edgar Cayce vorbea cu un accent sudic, dar la fel ca oricare american. Cu toate acestea, atunci când se afla în stare de transă, el vorbea în modul în care era scrisă Biblia din vremea regelui James, folosind adresările arhaice te și tus. În transă, sintaxa sa era de asemenea neobișnuită. El lega frazele și propozițiile într-o manieră care încetinește orice cititor și necesită o atenție deosebită pentru a fi sigur de semnificația lor. Acest fapt a determinat stenografa sa să adopte anumite punctuații neobișnuite pentru a putea ordona sub formă de propoziții unele dintre gândurile lungi și complexe transmise de Cayce în timpul transei. Acest fapt a determinat stenografa sa să adopte anumite punctuații neobișnuite pentru a putea ordona sub formă de propoziții unele dintre gândurile lungi și complexe transmise de Cayce în timpul transei.
De asemenea, multe dintre discursurile sale sunt atât de concentrate ca informație și înțelegere, încât este nevoie ca cititorul să încetinească ritmul și să citească cu mai multă atenție pentru a înțelege pe deplin ceea ce voia să spună Cais. Aflat în stare de transă, Cais a explicat că informația sa provenea din două surse. Din mintea individului, care punea întrebări, de cele mai multe ori de la nivelele profunde ale subconștientului său, și din conștiința universală, mintea infinită, conștiința întregului univers. El a explicat că fiecare acțiune și gând a oricărui individ lasă o amprentă asupra conștiinței universale, amprentă care poate fi citită prin puteri paranormale. El corelează aceasta cu conceptul hindus de înregistrare akashică, ce reprezintă un film eteric quadridimensional, pe care acțiunile și gândurile sunt înregistrate și pot fi citite în orice moment. În timp ce efectua faimoasele sale lecturi pentru sănătate, numite lecturi mediumnice, Cais acționa ca și cum ar fi scanat întregul corp al persoanei, dinspre interior spre exterior. El explica faptul că mintea subconștientă a oricărui om conține toate datele privitoare la starea trupului fizic în care locuiește, iar Cais pur și simplu se conecta la mintea mai profundă a pacientului. El putea de asemenea să indice cauza problemei, fie că aceasta provenea din fragedă copilărie sau din urmă cu câteva vieți, dintr-o altă încarnare a sufletului. Acest lucru putea fi cunoscut datorită faptului că sufletul își amintește toate experiențele sale. El a explicat că porțiunile mai profunde ale minții subconștiente constituie mintea sufletului, iar unele porțiuni ale subconștientului și ale sufletului se află în trup, având propria lor personalitate. În cursul lecturării vieții și subiecților, Cais se conecta atât la mințile subconștiente ale celor care puneau întrebările, precum și la conștiința universală. Lecturile tipărite au un format standard. Au fost folosite numere în locul numelui persoanei sau persoanelor care primeau citirea, iar un sistem de legătură urmărea câte lecturi a primit persoana respectivă. Spre exemplu, lectura 137/5 era a cincea legătură pentru domnul 137. În cele mai multe cazuri, el vorbea cu o voce monotonă. Totuși, uneori ridica vocea când pronunța un cuvânt sau o frază. În aceste cazuri, stenografa sa nota de obicei aceste cuvinte cu majuscule pentru a sugera cititorului mărirea volumului vocii lui Cais. Încep citirea lecturilor, cu mențiunea că nu voi citi și numărul dat acestor lecturi. Adică, de exemplu, în loc să citesc lectura 854/3, voi citi doar lectură. Lectură. Spiritul este condiția naturală, normală a unei entități. Căci oare nu vi s-a spus vouă, Dumnezeu este spirit și căutați astfel să-L slăviți, în spirit și în adevăr? Iar apoi, mai devreme sau mai târziu, trebuie văzută, simțită, trăită, conștiința faptului că doar spiritul este etern și atunci impulsurile și echilibrul trebuie să fie spirituale în esența lor, atunci când avem de-a face sau trebuie să judecăm atitudinile mentale, relațiile sociale, experiențele materiale. Lectură. Oferiți o definiție a spiritului care poate fi dată în cadrul lecției.
Spiritul este prima cauză, începutul primordial, ceea ce pune lucrurile în mișcare, tot așa cum Dumnezeu este spirit. Lectură. Este posibil să existe o expresie materială mai înaltă a aspectelor mentale și spirituale ale fiecărui suflet. Deși trupul este supus tuturor influențelor materialității, el și emoțiile sale pot fi controlate de către minte, iar mintea poate fi dirijată de către spirit. Spiritul este acea parte a cauzei primordiale care se exprimă prin tot ceea ce este etern în conștiința minții sau materiei. Lectură. Explicați diferitele planuri ale eternității în ordinea dezvoltării lor, sau mai degrabă, explicați-ne etapele prin care sufletul trebuie să treacă pentru a urca înapoi în brațele Domnului cel prea iubit. Acestea, vedem, trebuie să fie manifestate doar ca mintea finită în carne. La fel ca și în cazul forțelor spirituale, dezvoltarea apare în urma multor schimbări care au loc în evoluția omului. Dezvoltarea în tărâmul eternității este caracterizată de faptul că o forță finită, cum este creația manifestată, poate deveni una cu Creatorul, așa cum o unitate, atom sau vibrație, devine una cu forțele universale. Atunci când fiecare entitate spirituală și fiecare entitate pământească, ce este contrapartea entității spirituale, sunt separate, așa cum fiecare era la început, având la dispoziție o mulțime de transformări posibile în forțele materiale, atunci apare dezvoltarea, prin faptul că ele pot deveni una cu Creatorul, la fel precum este, de exemplu, dezvoltarea omului prin intermediul corpului din carne, care este creat cu totul desăvârșit și care, cu toate că are trup, totuși este fără pată sau cusur, niciodată condamnând, niciodată găsind vină, niciodată aducând acuzații împotriva cuiva, făcând ca voia să fie una cu a Tatălui, așa cum era la început. Pentru că, fără să fi trecut prin absolut toate stadiile de dezvoltare, nu are vibrația corectă pentru a deveni una cu Creatorul, începând cu prima vibrație, asemănătoare celei a spiritului ce însuflețește trupul și astfel, manifestându-se în lumea materială, planul fizic pământesc. Apoi urmează multe stadii de dezvoltare, prin întreg ansamblul sau marele sistem al forțelor universale și fiecare stadiu de dezvoltare este manifestat prin carne, acesta fiind partea prin care se testează vibrația universală. Așadar, în acest mod și pentru acest scop, totul este manifestat în corp fizic și se dezvoltă de-a lungul eonilor de timp, spațiu, însemnând eternitate. Ce este această entitate spirituală încarnată și cum se poate dezvolta în direcția corectă? Aceasta este doar partea care se dezvoltă într-un alt plan decât cel pământesc. Este o entitate spirituală, pentru că dezvoltarea sufletului are loc în planul fizic. Entitatea spirituală se află în planul spiritual. Are entitatea spirituală o conștiință separată, distinctă de cea fizică? Și este această conștiință precum cea a lui 900, când visează sau are viziuni, în timpul somnului? Entitatea spirituală este desprinsă de orice legătură pământească în somn. Cu toate acestea, este conectată. Deoarece conștiința pământească sau materială este întotdeauna moderată de condițiile materiale, iar supraconștiința, de către conștiința dintre suflet și spirit, aceasta uzează în principal de forțele spirituale. În conștiință găsim doar proiecții ale subconștientului și supraconștientului, aspecte care se proiectează în vise, viziuni, în afară de cazul în care se intră în forțele supraconștiente.
În conștiința forțelor pământești sau materiale intră toate atributele trupului fizic, alcătuit din carne. Subconștientul cuprinde atributele forțelor sufletești, precum și ale forțelor conștientului. Supraconștientul include forțele subconștiente, precum și discernământul spiritual și dezvoltarea spirituală. Lectură. Formele inferioare ale creației, precum animalele, au viață în planul spiritual. Toate au forța spiritului. Lectură. Direcția în care se îndreaptă sinele are mare legătură cu ceea ce poate fi numită o operațiune cu deplin succes, o dezvoltare pe deplin reușită pentru trup, pentru că în funcție de ceea ce trupul își stabilește drept ideal al său, fie că acesta este ceva complet material, fie că este bine echilibrat spiritual, mental și material, așa vor fi și acele dezvoltări. Căci activitatea, fie că aceasta este pur materială, mentală sau spirituală, reprezintă spiritul cu care o entitate, un corp, pornește la lucru. Dacă viața devine complet mecanică sau dacă mintea este orientată cu totul către material, atunci rezultatul firesc va fi pur material, iar acest lucru nu va aduce mulțumire și nici satisfacție. Dacă idealul stabilit va fi un sine bine echilibrat, care cunoaște spiritul și viața, cu alte cuvinte, care știe că spiritul este viața și că atitudinea mentală este cea care dezvoltă sau construiește, atunci rezultatele vor fi pe măsura activității depuse referitor la aceste atitudini. Lectură. Forțele simpatice sunt locașuri tuturor forțelor sufletului și spiritului în corpul fizic. Aici Cai se referă la cele 7 glande endocrine sau cele 7 chakre. Lectură. Vă rugăm să dați o definiție a fenomenelor psihice. Psihic înseamnă al spiritului sau al sufletului, în scopul asocierii fenomenelor, fie pentru manifestarea acțiunilor acestor forțe, în sau prin intermediul individului de la care provin aceste fenomene, fie pentru manifestarea unor astfel de faze ale lucrării spiritului și sufletului, încât să aducă acțiunile acestora în planul fizic. Fenomenele reprezentând doar actul în sine, adus în atenție, s-au manifestat într-un asemenea mod, încât să aducă atenția unui individ către lucrarea în sine. Psihic, în sens mai larg, înseamnă spirit, suflet sau imaginația minții, atunci când este armonizat cu diferitele faze ale uneia dintre aceste două părți ale entității unui individ, sau cu ființa altora care au trecut în alte planuri decât cel fizic sau material. Chiar în sens mai larg, forma exterioară a forțelor metafizice este la fel de materială ca și forțele care sunt vizibile în planul material sau fizic. Forțele psihice cuprind mai multe stări diferite, în funcție de dezvoltarea individului sau de cât de depărtată este entitatea de planul forțelor spirituale și sufletești. Psihic se referă la ceva ce nu este înțeles de mintea fizică sau materială sau conștientă. Psihic se referă la modul în care mintea reprezintă sufletul și entitatea spirituală ca fiind manifestate în mintea individuală. În continuare, urmând etapele evolutive ale acelei forțe, găsim forța sau toate fenomenele psihice reprezentate printr-unul din cele 5 simțuri recunoscute ale trupului fizic sau material. Acestea fiind folosite ca mod de manifestare ce poate fi recunoscut de către indivizi. Astfel încât, psihic, în cel mai adevărat sens,
va reprezenta expresia orientată către lumea materială a simțului latent sau ascuns al forțelor sufletești și spirituale, fie că acestea sunt manifestate de dincolo sau în și prin planul material. Lectură. S-a spus că sufletul este forța spirituală care animă sau dă viață trupului. Ce este spiritul? Ce este forța spirituală? Este ea fizică sau este lipsită de materialitate? Unde putem găsi forța sufletului în trup, în creier, în centrii nervoși sau unde? Este o enormă diferență între forțele spirituale și cele sufletești, pentru că, așa cum s-a spus, aproape fiecărei forțe i s-a pus pază sau limite. Forțele spiritului sunt cele care animă întreaga viață, insuflând puteri dătătoare de viață, atât în formele animale, cât și în cele neanimate. Elementele spirituale devin fizice atunci când ne referim la corpul spiritual al unei entități spirituale, care este alcătuită atunci din spirit, suflet și supraconștiință. În ceea ce privește forțele sufletului care se află în om, regăsim acea animare, elementul spiritual, acel element care aduce dezvoltare și se află în creier, în nervi, în centrii întregului sistem. În ceea ce privește centrii specifici, aceștia sunt mai aproape de sistemul senzorial, fizic vorbind. Așadar, în aceste condiții, atunci când sufletul și spiritul se desprind de forțele animate ale omului, intervine moartea tuturor centrilor sistemului senzorial și a vitalității sistemului plexului solar, cu glanda corespunzătoare lui, medula oblongata, deoarece acestea controlează forțele animate, iar viața se stinge atunci când sufletul și spiritul, împreună cu forțele supraconștiente, au părăsit corpul. Atunci, lucrurile stau după cum urmează. Elementul spiritual, vitalitatea, produce forțele motrice ale entității, fie că ele sunt fizice sau spirituale. Forțele spirituale constituie viața, principiul reproductiv, iar sufletul, principiul dezvoltării. Lucrurile sunt la fel după cum sunt manifestate în corpul fizic, în țesutul nervos, când ne referim la principiul acțiunii nervoase și la nervi în acțiune. Cu alte cuvinte, atunci când apare o anumită situație care aduce suferință în corp, principiul activ este reprezentat de către spirit. În acest caz, nervii constituie sufletul care aduce dezvoltarea. Ce se întâmplă cu forțele minții conștiente și cu forțele fizice la moarte? Forțele minții conștiente fie se află în dezvoltarea sufletului și în supraconștiință, fie sunt lăsate cu acea parte a forțelor materiale care vor fi orientate către regenerarea sau reformarea corpurilor fizice pentru găzduirea altor entități spirituale. Lectură. M-am comportat cum se cuvine cu oamenii pe care i-am întâlnit până acum la Ministerul de Război. Noi nu am găsit că ai greșit cu ceva, dar acest lucru, firește, trebuie să fie determinat de însăși ființa în cauză, mai degrabă decât de altcineva din afară. Țineți minte că aceste situații pot să apară, așa că trebuie să aveți întotdeauna în vedere următorul lucru. Adevărata intenție și adevăratul scop declarat atrag din partea forțelor spirituale acea influență care este spre bine sau spre rău. Aceasta este, în mod cert, liberul arbitru. De aici și poruncile care i-au fost date de atâtea ori corpului. Să nu pare a fi ceea ce nu ești în realitate. Fii sincer cu tine însuți și nu vei fi fals sau nesincer cu alții.
Spiritul adevărului va materializa acea dorință inițială, dacă atât trupul, cât și mintea respectă voința acelor influențe sau forțe pe care le numim Dumnezeu. Pentru că ceea ce sufletul afirmă va pune în mișcare spiritul corespunzător. Ce spirit întreții? Adevărul, dreptatea, compasiunea, iubirea, răbdarea, bunătatea față de semenii tăi? Sau ego-ul, lauda de sine, autoglorificarea pentru buna reputație de care te bucuri material? Aceste alegeri sunt făcute de către individ. Rezultatele lor, efectele lor în viețile indivizilor sunt cele care vor determina succesul spiritual, succesul material sau un succes complet, atât mental, spiritual, cât și material. Pentru că pământul este al lui Dumnezeu și al abundenței sale. Însușirile care ți-au fost împrumutate se vor face de neatins. Dacă vei urma planurile pe care El le are în ceea ce te privește. Tu ai capacitatea de a aduce adevărul și lumina pentru mulți oameni. Aceștia se află atunci în grija ta, în funcție de modul în care te comporți față de ei. Cu ce spirit, cu ce scop servești? Lectură. Multe din lucrurile pe care entitatea le-a gândit, le-a experimentat, sunt păstrate cu grijă mai mult în interior. Însă, dacă s-ar face anumite schimbări în această direcție, trăirea acestei experiențe ar oferi o bucurie mult mai mare. Pentru că, deși această păstrare în interior conferă acele influențe care determină capacitatea de a putea face față condițiilor și experiențelor în viețile indivizilor, grupurilor și maselor, dacă ele sunt reținute doar pentru sine și nu sunt dăruite cu acea dragoste de a servi, pentru ca ele să exprime iubirea Tatălui Divin, acestea pot deveni obstacole în propria-ți experiență. Pentru că toată forța, toate manifestările în materialitate nu reprezintă decât expresii ale spiritului și sunt inspirate de acesta. Sunt aceste influențe ale divinului sau există momente în care te îndoiești de acest lucru? Trebuie să știi ce și în cine ai crezut și trebuie să știi dacă aceste convingeri au sau nu o influență benefică, pozitivă, pentru spiritul adevărului. Pentru că acest lucru a fost promis tuturor. Spiritul meu va mărturisi pentru spiritul tău dacă alegi binele sau răul în toate căile tale. Lectură. Află că forțele vieții ale Domnului Dumnezeului tău sunt active. Ele nu sunt asemenea pietrei sau lemnului, ci se arată ca spirit al adevărului, care alungă frica, care aduce pacea, care aduce armonia, aduce acele lucruri care îl fac pe seamănul tău să devină un mai bun vecin, o mai bună soră, o mai bună fiică, o mai bună mamă, un mai bun cetățean. Lectură. Așadar, care este idealul tău? Se întemeiază pe ceea ce poți face tu însuți sau pe cele prin care tu poți fi canalul prin care alții își pot găsi în Dumnezeu viu, un ideal viu, o dragoste vie, o credință vie, o experiență vie a bucuriei? Fie ca acestea să fie adevăratele tale idealuri și astfel să crească precum crește spiritul adevărului.